Aici înveți business, iar jos îți plouă în gură. Dacă tu vrei să pornești cu un know-how în business, trebuie să vină cineva cu acel know-how. Eu am venit din piese auto, din retail, am făcut un an de R&D, am cheltuit mulți bani acolo în R&D-ul ăla, dar operațiunile business-ului, care sunt 80% din business-ul de food, le deprinzi doar operând, doar fiind acolo, știi? Am învățat în primul rând operarea locală, după care regională și apoi națională, că eram Iași, Arad, Timișoara, București, Suceava, eram întins, știi? Și am început cu cele mai mari extreme ca și distanțe din România, ca să înțelegem provocările supply chain management. Și eu m-am autoeducat foarte mult, adică eu plătesc 500.000 de euro pe an, top managementul meu, oamenii care sunt puntea dintre directorii de restaurante și mine, oameni care conduc departamentul supply chain. Am 2 oameni de IT în interior în companie. La noi este extraordinar de important să automatizăm procesele repetitive de comandă, de forecast comenzi. Noi nu dăm comenzi la întâmplare pe restaurant, la noi directorul apasă un buton pe suggested order by vendor și apare în funcție de cât a vândut în ultimele 2 săptămâni forecastul pe următoarea săptămână. Tu când îmi scoți inventarul săptămânal în Friday, eu văd variația dintre rețeta teoretică pe care am setat-o eu și cât se consumă actual în locație la grame, mililitri de ketchup. Adică nu e foarte controlabil business, altfel nu poți crește așa.